Vă mulțumesc din toată inima. Să ne vedem la rai, dragul. Da se vidimo u raju. Să ne vedem la rai, să ne vedem. Voi să trăiți mult prea mulți ani să ne învățați asta. Da, câta vreme. Dragi mame sârbi și sârbanci, să vă văd la rai, dragul. Da vas vidim u raju. Pentru mine sunteți la inima mea, că sunteți creștini ortodoxi. Za mene ste kod srca jer ste pravoslavni Srbi. Da, mila prea Sfinte Trăini să fie cu voi. Doamne, ajută! Nici dumneavoastră pe dânsii să nu uitați să rugați. Da, mamă, să ne vedem la rai cu tătă, mamă. Da se vidimo svi u raju. Svi. La rai cu tătă, mamă. Svi da Cu se tăți vidimo. sârbi, cu tăți sârbi. Svi Srbi da se nađemo u raju. Da, și creștini ortodoxi la Svi rai. pravoslavci da se nađemo u raju. Nu ne lasă mila, Domnul, să vedem. Ne nas ostavlja milost Božja. Da. În Serbia sunt mulți suflete curate și credincioase. U Srbiji ima puno čistih duša i vernih. Pentru aceea Dumnezeu n-a să lese țara. Hai să uite. Samo zbog njih Bog neće ostaviti državu. Așa, mamă. Mergeți cu Îngerul Domnului și cu Maica Domnului. La sănătate, în pace, pe mulțimi. Mergeți cu Îngerul Domnului și cu Maica Domnului. Ține și să vă dea sănătate și să fiți cu Tata, noi cât cât mai a mult. vrea tata. Am 84 de ani. Mulți înainte și să fiți cu noi cât mai mult. Da. Să vă văd la rai pe toți, la rai. U raju da vas vidim sve. La rai pe toți. Da, și Serbia, mamă. Serbia. Întreabă ce o să fie cu Serbia. Pe Serbia nu o lasă Dumnezeu. Srbiju ne ostavlja Bog. Nu o lasă Dumnezeu. Ne ostavlja je Bog. Când Serbii sunt oameni credincioși. Jer Srbi su verni ljudi. Când am slujit la Celia, Kad sam služila u Čelijama Părinte Iustin, sa ocem Justinom, maicile ne-au cântat pe românește acolo. monahinje nam pevale na rumunskom. Știa românește o Znali su rumunski malo. Ne-au cântat acționul pe românește și Tatăl nostru Pevali su nam Ahtion na rumunskom i Oče și naš. ne-au dus credul pe românește, I nam kazali vjeruju na rumunskom. da, că erau între ele care știu românește. Jer među njima je bilo koji su znale rumunski. Așa Serbia să nu se teamă, că Dumnezeu e cu dânsa. Tako da Srbija se ne plaši, ali Bog je sa njome. Serbia e țară creștină și are oameni aleși. Srbija je pravoslavna država i ima izabrane ljude. N-a să o lese I Dumnezeu. Bog neće je ostaviti. Nu, asta meargă tot mai bine. Biće sve bolje i bolje će Câți krenuti. dușmani se ridică împotriva ei, teta să rămâi rușinat. Svi dušmani koji se podignu bit će osramoćeni. Așa, Dumnezeu să Ne vă ajuti. Amin. țara ce Serbia. Ova država Srbija. E ca mă, lumânării cu date. Doamne.